E bine. În mai puțin de 24 de ore, clopoțelul sună din nou pentru elevii din toată țara, așadar atât părinții cât și copiii trebuie să se reîntoarcă la programul pe care îl respectă vreo 9 luni pe an. Începuturile nu sunt niciodată ușoare și vin întotdeauna cu provocări, mai ales dacă nu ascultăm sfaturile specialiștilor. Învățăm din materialul următor tipsuri utile pentru părinții care vor să-i ajute pe cei mici să aibă un program corect de somn, dar și pentru cei care își doresc să prevină inutilul. Mai dăm 5 minute. Fie că este pentru prima oară când merg la grădiniță sau la școală și încep să simtă teama de necunoscut, fie că se vor reîntâlni cu colegii sau cu cadrele didactice, copiii au nevoie de suport emoțional pentru ceea ce înseamnă începutul anului nou școlar. Tranzițiile sunt dificile pentru copii, iar sentimentele diferă în funcție de vârstă. Dacă este vorba despre începerea grădiniței, principala grijă este cea legată de separarea de părinți. În clasa pregătitoare, celui mic este frică de întâlnirea cu învățătorul. În următorii ani s-ar putea să apară o frică provocată de dificultatea anului școlar, iar în gimnaziu și liceu vorbim despre anxietate legată de dorința de a fi acceptat de colegi, de a-și face prieteni noi și de a fi suficient de bun. Le recomand părinților să empatizeze cu copilul lor. Copilul vine cel mai probabil cu multe întrebări, curiozități, emoții. Este important să-i ascultăm, să-i lăsăm să se exprime, să le validăm emoția, nici de cum să o judecăm, spunându-i că da, te înțeleg și știu, pentru că și eu am trecut prin același lucru și că o să fie bine. Este important să le reamintească că îi vor rămâne alături indiferent. Care sunt cele mai frecvente frici pe care le au cei mici înainte de începerea școlii? Teama de separare. Nu este doar a copiilor, ci și a părinților. Amândoi cumva trec prin aceeași emoție. Se despart cumva la porțile școlii și acolo se gândesc că, aoleu, sunt singur, trebuie să mă descurc și să îmi dau seama că părinții mei mă vor aștepta după ore și ne vom reîntâlni acasă, povestind tot ce am făcut. Conform specialiștilor, copiii care au un somn corect se adaptează mai ușor la programul școlar, întrucât sunt mai calmi, mai echilibrați și mai înțelegători. Odată cu începerea școlii, pulcarea de seară ar trebui undeva să se învârtă în jurul orei 9, încât copilul să prindă în jur de 10-11 ore de somn pe noapte. Asta înseamnă că le mutăm ora cu 30 de minute mai devreme în fiecare seară, așa treptat, până ajung la oră rezonabilă, la ora 21. Somnul este deosebit de important pentru copii. Când dorm, ei nu stau pur și simplu întinși în pat, ci își ajută corpul să crească și să se odihnească pentru a funcționa mai bine. Până în ora 12 este acest somn reparator, este somnul non-REM, somnul adânc, somnul perioada în care se secretă acest hormon de creștere, da? Se repară țesuturile, celulele nervoase și este cel mai reparator somn. Trecerea de la programul de vacanță la cel de școală poate fi uneori dificilă, însă cu o rutină corectă, părinții pot reuși în scurt timp să-l readucă pe cel mic la ora de somn corectă. La ora 9 se culcă, la 7:30 cel târziu sunt în casă. Foarte importantă rutina, mereu aceeași oră de culcare seara și reducem stimulii seara. Le facem o băiță cu, poate cu lumină difuză, după care un masaj, cântăm ceva cu ei, o cărticică, citim cu ei. Dacă culcăm un copil la ora 9 seara, sigur că da, el se va trezi, îl putem trezi cu brio la 7:15 dimineața, adică prinde somn calitativ, reparator, odihnitor.